Bă, care e bulangiu care m-a dat în gât de la Kaufland? După ce am postat povestea aia cu biscuiții, cineva de la Kaufland mi-a lăsat un comentariu în care mi-a scris că o să mă caute și o să mă găsească, după ce se întoarce de la mare. Și unii dintre voi repede, căutați-l pe Instagram dacă vreți să-i vedeți fața. Cred că spera să-mi pună ăștia poza pe ușa la intrare în magazin. Așa cum a făcut un coleg în liceu care n-a avut bani să plătească sticla de vodcă în discotecă și i-au pus să ia poza la intrare. Asta spera și voi, eh? Ba, unul dintre voi, și mai bulangiu, le-a dat mail ăstora de la Kaufland. Acum nu știu ce le-a scris, dar am primit mailul ăsta în care cei de la Kaufland mă rogă să transmit cererea mea la departamentul proiecte sociale. Chiar sunt curios ce mesaj le-a scris. Probabil că sărac și n-am bani de bere. Bă, ce bulangiv am. În fine, după ce au venit de la mare, băieții de la Kaufland m-au căutat și m-au găsit pe Instagram și pe Facebook. Și mi-au zis că dacă pot să mă duc până la ei să rezolvăm cu biscuiții. Inițial mă gândeam, bă, să mă duc, să nu mă duc, mă pun ăștia să plătesc biscuiții, dar până la urmă, dacă tot am zis în video că vreau să le dau banii pe ce am mâncat, zic, aie, mă duc, le dau banii și sănătate. Pregătesc portofelul și plec la Kaufland. Îmi imagineam cum mă așteaptă cu doi paznici, cum scoate caietul cu cât am să le dau, iar după ce scot banii, îmi dau un șut în fund și mă trimit acasă. Dar n-a fost chiar așa. M-au așteptat oamenii cu biscuiți, cafea, am stat un pic la povești, n-au avut bere, că au zis că ei sunt în timpul programului. Dar rămas ca pe viitor, dacă au ceva paranghelie și se lasă cu bere, mă cheamă pe acolo. La plecare, mi-au făcut un pachet cu biscuiți, oameni de treabă. Deși, acum nu pot să le promit că nu mai halesc un biscuit atunci când mai ajung prin Kaufland. Așa că, bă, cred că morala acestei mini-povești e... Ai grijă atunci când vrei să bagi pe cineva la belele, că poate ajungi să-i faci de fapt un bine. Uite, eu m-am ales cu un kil de biscuiți. Cheers!